Băi, vă salut pe toți și sunt foarte, foarte supărat. N-am dormit toată noaptea. N-am dormit toată noaptea. Mulți mi-a scris în privat: Alberto, ce s-a întâmplat? Alberto, ce e cu canalul tău de YouTube? Nu mai e niciun video pe el și vreau să vă răspund la majoritate. Și să vorbesc despre Sai cu Calaru, ce s-a întâmplat. Băi, oameni buni, eu am intrat în discuție cu băieții ăștia după online. De la unul, de la altul, m-am certat cu ei. Poate că am vorbit și eu mai urât, da? Ei la rândul lor la fel. Și s-au unit și mi-a dat strike la canal. Am 2 strike-uri, un avertisment, da? Și de ce nu mai am vloguri pe canal? M-am interesat ca la al 3-lea strike îmi șterge canalul de YouTube definitiv. Și am zis repede la disperare, când am primit un mesaj: băi, ți blochez definitiv. Le-am șters repede. N-am mai salvat videouri, le-am șters repede. Și am zis: bă, să nu rămân fără YouTube. Am făcut contestație și trebuie să treacă cel puțin 90 de zile. 3 luni. Asta e, fraților. Da? Nu vreau să mai am discuții cu băieții ăștia. L-am provocat pe unul la bătaie. Dacă vrea să se bată într-o gală, bine, dacă nu, iar bine. Că am văzut că o dă smardoială și vorbește despre una alta. Și sunteți foarte mulți care ați prins ură pe mine, dușmănie. Bă, n-am nimic cu voi. Nu sufăr de mine. Eu povestesc viața după grat, i-am executat 18 ani, sunt oameni care bagă în bărdigături, oameni care vorbesc fel și fel de lucruri, da? Și nu vreau să mai mă cer cu nimeni. Care ai plăcere și vrei să-mi dai o abonare aici pe canalul ăsta de YouTube, îți mulțumesc frumos. Am 18 ani executați, fraților. Uite, de la discuțiile astea te duci la pușcărie, la disperare, că vorbești prost. Am stat aseară, m-am dus pe live-ul ăla, vorbeam cu ăla, mai cu alea, m-a luat draci, că l-a înjurat, ăla a vorbit urât, ăla dă colo. Dom'le, că nu e așa, ăla că nu e așa, ăla că nu e așa. I-am zis: băi, nu se merită. Eu nu promovez aici bătăile, nu vreau să mai ajung la pușcărie, că nu se merită, mâncați. Încerc să evit și vreau să evit cât pot să stau lângă familia mea. Am o familie minunată, muncesc după atâția ani executați și oamenii și-o caută cu tine. Și dacă vede că n-are ce să-ți facă, te jură de copii, de familie sau îți blochează canalul de YouTube. Și așa am primit niște strike-uri. 90 de zile nu o să mai postez pe canalul ăla de YouTube. O să fac doar live, da? Live-ul și șterg. Și aici o să postăm. Aici o să stăm mai mult live. O să postez vloguri de găiești, de la Jilava, bătăi, foamete, sărăcie, droguri, cum am tăiat, ce s-a întâmplat, păreri despre una, despre alta. Uite cum e și cu asta, cu Saie, cu Calaru, da? Vă roagă fratele vostru Alberto Potos, dați și mie o abonare aici. E greu, o luăm de la început, nu e prima dată care o iau. M-a blocat băiatul ăla de la Călăraș, un canal, asta e. Acum băiatul ăsta, că a fost îmbrădigat de culo, că am înjurat eu, nu e adevărat. În fine, una peste alta, și care vreți, fraților, dați și o abonare. Da, e greu, încă nu avem membri, că membrii ne poate ajuta și pe noi să putem să creștem pe canalul ăsta de YouTube. Like-urile, comentariile, distribuirile și lăsați comentarii despre ce vreți să facem vloguri, da? Fraților, acum 2 zile am postat un vlog cu Saie cu Calaru. Am postat un vlog despre Saie cu Calaru unde m-ați rugat foarte mulți. Dom'le, ce știi de el, cum a fost la Părnaie, dacă a fost bombardier, dacă a fost mardoi. Și am spus acolo că e neam cu Remus cu Calaru și atât timp cât e neam cu Remus cu Calaru, nu avea cum să fie fraier. Da? Bibi și toți cu Calaru. Îl respecta oamenii. Fiind 3 frați, 2 frați de-a lui a murit de supradoză, am stat cu el în cameră, l-am cunoscut destul de bine, am făcut sport și eu cu el acolo, m-am rugat și eu ca să înțelegeți și voi. A avut o perioadă din cauza la nevasta, una peste alta, s-a eliberat, fraților, a ajuns pe TikTok, m-a înjurat și pe mine, l-a înjurat și pe unul pe altul ca să se drugheze, da? Bă, și am zis: Dumnezeu să-l ierte acum 2 zile, că l-am văzut că era rău.
Ultima dată parcă l-am văzut că mi-a zis voi ceva de genul că îl urmărez eu, că sunt după el, că am ceva cu el. Omul luase raza, da? Și am văzut o postare pe TikTok de la o verșoară de-a lui, Dumnezeu să te ierte, Verule. Băi, Dumnezeu să te ierte. Să înțelegeți copiii ăștia din ziua de azi, vezi ce înseamnă prostia, anturajul, că ești un copil de oameni normali, ajungi pe la părnaie, că și eu m-am apucat de la pușcărie, m-am apucat să mă droghesc și ajungi pe acolo și bași fel și fel de droguri. Începi la început cu una mai bună, după aia nu ai bani, începi mai puțin și tot așa, da? Că mulți la școala de colecție au început cu bronz, cu lac, cu pelandez și au început să tragă și de alea și legale și așa mai departe. Bă, și am sunat 1-2. Am văzut postarea aia, am mai intrat, am mai controlat, am mai făcut, m-am uitat pe acolo, am sunat. Zic, băi, e adevărat, a murit Saie cu Calaru? A zis, bă, să moară familia lor dacă n-a murit Saie cu Calaru aseară. Bă, și a murit băiatul, mâncați. A murit. Deci Saie cu Calaru nu mai e, fraților. Că am văzut multe conturi, Saie Coc, Saie cu tare, poze cu el, poze cu alea, Saie cu Calaru. Că sunteți mulți care ați mai fost pe la el, care l-am ați ajutat, mai râdeați, mai Caterinca, că nu vedea, cădea pe jos, dormea pe live. Ce făcea el pe acolo, da? Bă, și l-a făcut și fapte bune și fapte rele pe la părnaie, ce să zic. Dumnezeu nu doarme, da? Din cauza la prafuri. A făcut și el multe pe la pușcărie și majoritatea care au făcut atras prafuri pe la părnaie. A făcut de toate și uite, Dumnezeu să-l ierte, fraților. Dumnezeu să-l ierte. Că s-a dus Saie cu Calaru. Nu vine să cred. Mâine, poimâine îl duce pe ultimul drum. Am uitat aseară, în 2-3 zile. Bă, îmi pare rău. Vă spun din suflet. Îmi pare rău de toată lumea. Îmi doream să fie eliberat de la părnaie, să fie cu minte, să-și bată treaba lui. E greu și cu liberarea asta, frate, 10-15 ani. Să te mai acomodezi în libertate, să te mai apuci de muncă. Că astea sunt vremurile, băi. Munca. Nu mai merge combinațiile, băi. Nu mai merg. Nu mai merge, fraților. Oamenii care au bani fac bani. Își deschid o afacere, o firmă, o nebunie, oaia. Nu mai merge. Nu mai merge. Toate drumul duc la sabar numărul 1. Sabar numărul 1 se numește Jlava. Da, la pușcărie. Supărați unii din cauza la femei, să regăsesc în băutură, în jocuri, în păcănele, în droguri, în alea. Băi, a murit omul, mâncați. Băi, a murit Saie cu Calaru. Îmi pare rău. Și fraților a murit de supradoză. E la fel și câți nu moare pe la pușcărie. Și câți nu sunt alții care au murit. Mulți care au fost cu mine la colecție. Nu mai sunt. Că a tras lac, bronz, pelandez, după aia a tras de asta la altă, după aia la altă, legale și tot așa. Îmi pare rău, mâncați. Îmi pare rău. Și sunt mulți la noi în România, copiii ăștia care sunt dornici. Se duce la un club, ia o pastilă, după aia ia una, ia alta, ia trage de aia pe nas, trage de aia. Băi, toate drogurile astea sunt periculoase. Bă, din suflet spun că îmi pare rău, credeți-mă. Băi, din suflet, îmi pare foarte, foarte rău. Că a avut o viață grea. Să-ți moară și frații, au stat și cu ei în cameră. Am stat și eu cu ei, a fost cu mine la școală. Să înțelegeți și voi. Era îmbrăcat, încălțat. El s-a distrus din cauza unei nevasta, mă. Că mulți oameni, când își pierde nevasta, ce nu mai au nimic de pierdut. Sau mama acum. Și eu am avut o depresie la părnaie. De m-am tăiat, de m-am făcut. Că tăieturile astea pe mine le-am din depresie, mâncați. Din depresie le-am. Și ca să înțeleagă majoritatea cei care ascultați video ăsta, băi copii, nu e, mă, șmecher să te droghezi sau să te dai șmecher. Mai bine să stai într-o parte să nu știi nimeni de tine. Cu cât apări pe aici că tu ești cineva, lumea îți dă la cap și uite, vede că ai bani, ai pe culo, îți bagă niște prafuri, niște alea, te obișnuiești și ajungi rău, bă, tată. E rău. Foarte, foarte rău. Și vă roagă fratele vostru Alberto, dați-mă abonare la canalul ăsta de YouTube, care vreți, iați calitate de membru,
și lăsați comentarii să spuneți despre ce vreți să fac vlog. Asta e, o luăm de la început. N-am dormit toată noaptea, am fost supărat. Sunt mai prost de gură, vorbesc ca iunea, mă enervez. Pe un moment, dacă e cineva lângă mine, nu știu ce se întâmplă. Nu știu ce se întâmplă, băi. Și vrească Dumnezeu că evit și eu cât pot ca să stau în libertate lângă copilașii mei, că muncesc. Am și eu câțiva ani buni în libertate. Mi-a ajutat Dumnezeu cu căsuța asta, cu soția mea, cu copilașii mei. Și să știți că internetul te nebunește, băi, băi raznă. Că lumea nu știe ce să mai facă. Pentru 2 lei, pentru 3 lei. Păcat că adevărul doare și puțini oameni care apreciază, foarte puțini. Ce să facem? Asta e. Da, adevărul tot timpul nu e apreciat. Frați. Vă mulțumesc tuturor încă o dată celor care îmi dați o abonare la canalul de YouTube. Și nu știu când mai face și noi 1200 de abonați. Nu știu, mâncați. Nu știu. Da? Îi mulțumesc lui Andrada. Andrada de anul trecut m-a ajutat foarte mult datorită ei. Sper că nu s-a supărat pe mine că m-am văzut pe acolo. Am fost foarte supărat. Aici nu e vorba că mă înjosesc, dar n-ai cum să o dai la capă cu cineva care minte, îmbârligă, a avut dreptate, ce mi-a spus de la bun început Andrada, să-i dea Dumnezeu sănătate. Sper că nu s-a supărat pe mine, îmi pare rău dacă s-a supărat, dar am dat înapoi din cauza că am familie, am copii și mi-a dat strike-urile astea. Și îi mulțumesc mult că m-a ajutat. Andrada, să-ți dea Dumnezeu sănătate la familia ta, îți mulțumesc din suflet și celor care sunteți alături de mine, celor care îmi dați o abonare, un membru la canal contează foarte mult acum, canalul de la început și să dea Dumnezeu să încep munca cât mai repede. Ce să fac, frăți? O luăm de la început. O luăm. Asta e. Important să fim sănătoși. Important să fim sănătoși. Și ce vreți? Ce vreți să facem? Nu mai intru în discuție. Dacă mai vorbește despre mine, îi las să vorbească. Dacă mai vorbit și eu, m-am încăpățânat puțin, mai alea, s-a ajuns la strike-uri. S-a ajuns la strike-uri, frate. Da? Vă doresc multă sănătate la familia voastră, că și mine vine să râd așa de supărarea pe care o am. Că e greu, mă, e greu. Da? Hai. Vă doresc multă sănătate la familia voastră și vă mulțumesc tuturor. O zi minunată, salut!